Deci, salutare lume, eu sunt Ulger Anima România. Eu vreau să zic așa că eu, cum să cheamă, nu mai zic la sfârșitul episodului, bine, eu am fost Ulger Anima și de asta zic bye bye, zic uite așa. Deci cam atât pentru episodul ăsta, bye bye. Perfect. Acum. Fuck. No. No. Gata. Nu chiar. Că chiar. Adică nu chiar. Da. Am uitat aici. Și acolo. Și acolo. Și acolo. Ce zice aici? Aici. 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 Și aici. Și aici. Și mulți dintre voi cred că le știți pe Berlin. Păi dacă... Hai, uite că Jetix. Ești acasă. Bum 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 bum. Asta a fost scurt și frumusețe. Eu deja am început acasă. Păi da, cum să nu încep eu acasă, deja fără voi, păi da. Nu, stai băuți. Stai. Pam, pam, pam. Sunt prost. Yay. Gata. Și acum le trebuie niște scări de-alea foarte noștri. Dar mie îmi plac și de alele bune. Eu mereu fac așa. Ca să înțeleg. Așa mi place mie. Poate că și alții fac așa. Te arată un pic mai realistic decât să le faci așa. Direct un cub. Să zici că e chest. Știu. Bun. Că mie nu-mi place să stau într-o casă chest. Cu itemele lângă mine. Păi. Fi nașpa să fii într-un cufăr. Treci acolo să mănânci numai iteme. Și pâine prăjit, iac. Foarte bun, adică mi s-a făcut foame. Ai de pâine fript. Aoleu. Dar nu se mai înțelege dacă e noapte.